Prieteni și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi să vă arăt cum să intrați într-o casă în care va da bani. Acum să mă teleportez la aceasta. Nu la această casă, e la asta. Uite ca aceasta care arată la fel ca a. Să ciocăm. Ok, să vedem oare cine va veni. Oh, uitați-o, doamne. Mă scrie în engleză bună. Hai, punct. Așa, să vedem ce zice. Ce zis? Să mergem din casa ei. O să scriem nu. Așa să enervăm noi puțin. Oh, hai că ne lasă să intrăm. Ok, vă stai să ved. Stai. Oh! Eu credeam că eu păcăleală, deci. Oh, scuzați. Chiar credeam că eu păcăleală. Trebuie să vă faceți mai mult. Să ne facem Să ne deportăm din nou la casa ei. Ok, de aici. Trebuie să ne luăm coșul de cumpărături. Așa. Stai pe loc, ei. Zici ceva. Ce? Cine ești? Ce? Mie? Ce-a scris? Ce ca mie? Kid. Și acum pur și simplu putem intra. Vedeți? Și am intrat. Uite că acum așa. Ia să vedem. Aha, bebe, bebe, bebe. Aha, bebe, bebe, bebe. Ha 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 ha. Ce? Let's. Oh. Și așa puteți intra într-o casă. Pa! Ok, stați așa să închid vlogul până una alta.